Ce înseamnă supradoza pentru tine? Ar fi zice că supradozele sunt de două feluri. Sunt supradozele cele accidentale. Supradozele care îți face o doză mai mare și te ia somnul și nu ar fi periculoasă dacă cineva avea grijă de tine și te ține într-o poziție corectă și s-ar uita la tine. E indicat oricum de tot timpul să se chere salvarea. Și sunt supradozele mari, în care atunci situația este mult mai gravă și ar trebui reacționat cu o mare viteză. În general, la o supradoză, buzele ți se învinețesc, extremitățile în general, dar indicat cel mai bun lucru care faci fixul la salvare, după care dai atenția persoanei respective. Am avut mai multe supradoze care am avut și eu una, n-am asistat la mai multe, inclusiv sora mea a murit de o supradoză mare, care atunci n-a mai fost cazul să ia somnul și să se întâmple altceva, să vomite, să se nece. Pur și simplu a fost atât de potentă drogul, încât am omorât-o pe loc. Este vorba de heroină albă, care e mult mai tare decât cea maro. Dacă o găsiți, mai bine căutați să fiți mai reținuți și câteva unități suficiente. În rest, heroin, supradozele de doze ceva mai mari, pe fond de alcool, n-ar fi neapărat periculoase, dar se poate întâmpla și de ce de cauza asta, pentru că dacă cineva nu are grijă sau dacă cineva vomită sau se neacă cu limba lui, tot așa ajunge la deces. În general, evitați dozele mari. Ce putem face, cum ai spus și tu, pentru a evita supradozele? În afară de evitarea dozelor mari. Acum, evitați supradozele sunt doze mari. Nu prea poți să ajungi la supradoză. Principiul să fii atent la întrebări despre cât de potent este drogul în sine, dacă a schimbat-o. Nu e bine să bei înainte, dacă bei, iarăși este mult mai puternic doza pe care ți-o faci. Și poate să fie o supradoză de acea doză pe băutură, pe 2-3, dacă ai băut mult și ai făcut aceeași doză care ți-ai făcut și treaz, aia s-ar putea să dea o supradoză. În schimb, deci să nu amestecăm alcoolul. Da, să nu amestecăm alcoolul și mai bine să ne informăm despre drog. De obicei, drogul alb este cel mai puternic. Ăla, cu siguranță, va aduce o supradoză sau nu, dar probabil că da. Adică când cineva are o supradoză ușoară de adormit, îl treziți cu palme, nu trebuie să fie extrem de violente și aveți grijă la ritmul cardiac. Dacă respiră cât de cât și să nu vomite, să puneți într-o poziție cât mai comodă. Dacă poate să dea ceva, e bine să-i dați lapte. Apă, lapte, lasă-mă lăsați singur. Și chemați și salvarea. Poliția nu o să facă în general nimic. Dacă există o supradoză și bine cei de la salvare și într-un final poliției, nu știu, o să înceapă să investigheze fix din motivul ăsta să nu mă feriți, în cazul de genul ăsta să lăsați omul să moară. Și nu, pentru droguri, oricum pedepsele câte droghezi, nu sunt neapărat reglementat, doar câte droghezi. Dar dacă nu evitați la chestia asta și aveți grijă de persoană în sine, nu o lăsați singur. În rest,